E greu să crezi în Dumnezeu când ai copiii mor de foame. Când în goana după leu uită mulți de tați, de mame. E greu să crezi în Dumnezeu când în jur merg doar războaie. Părintele e un fariseu care de bani doar te jupoaie. E greu să crezi în Dumnezeu când trăiești în sărăcie. Iar alții, făcând numai rău, vor trăi în bogăție. Când tu nu ai pâine pe masă, copiii cu ce să-i încalți. Iar alții, având viață frumoasă, se vor distra în munții înalți. E greu să crezi în Dumnezeu când cel ce să crezi te învață e pur și simplu un fariseu ce poartă doar mască pe față. Căci el singur nu mai crede în Dumnezeu, în rugăciuni. El profită în asta, vede. El crede în bani, dar nu în minuni. E greu să crezi în Dumnezeu când peste tot ai răutatea, cu a ei invidie și rău învinge stima, bunătatea. E greu să crezi în Dumnezeu, în ceea ce azi nu se vede. Dar cât n-ar fi asta de greu, luptă pentru asta, crede. Căci cât n-ar fi viața de tristă, cu mai mult rău decât bine, Dumnezeu totuși există și mereu este cu tine. Căci El ne pune la încercare și tot El ne dă putere. Există Dumnezeu cel mare? Există. Nu da întrebări.